Vă salut! În acest material video mă aflu, bineînțeles, lângă o altă mașină adusă pe comandă, cu un peisaj destul de frumos, sper eu, dar mai frumoasă este mașina. Vorbim despre un Mercedes-Benz GLA 250, pentru care vreau să vă dau cât mai multe detalii despre mașină, despre opțiuni, despre platforma de pe care am adus-o și ce căuta clientul. Facem și un test drive cu ea și vă arăt cum funcționează, pentru că motorul, cutia și faptul că are tracțiune integrală o face o mașină destul de deosebită. Iar la final, bineînțeles, voi da informații generale despre cum putem să intrăm în contact dacă și dumneavoastră vă doriți să vă importați, să vă cumpărați o mașină din alte țări decât România noastră, cea dragă, în care, din păcate, nu neapărat toate mașinile sunt la fel de bine întreținute sau atât de puțin rulate din punct de vedere suspensie, articulații și așa mai departe. Nu vreau să lungesc foarte mult clipul video, haideți să vă arăt principalele puncte forte ale mașinii, așa cum a venit ea. După cum v-am spus, vorbim despre un Mercedes-Benz GLA 250, ceea ce ne spune faptul că are un motor de 2 litri benzină 210 cai, cuplat la o cutie automată, 7 trepte cu dublu ambreiaj. Mașina are 97.000 de kilometri, puțin peste această valoare de fapt, este din Italia, are unic proprietar, tot istoricul mașinii este în rețeaua Mercedes, verificat înainte de achiziția mașinii, înainte de licitația pe care am efectuat-o, iar starea generală a mașinii este foarte bună, efectiv așa cum a fost prezentată. Foarte important, de asemenea, este de menționat faptul că mașina nu are niciun fel de element revopsit, fapt ce îl știam chiar dinainte de a licita, pentru că acest lucru este menționat pe platforma de licitații, îți arată grosimea vopselei pe fiecare element al caroseriei care poate fi măsurat, adică toate elementele din metal, mai puțin bara față și bara spate. Iar să mă conving, bineînțeles că am verificat și eu acest lucru cu un aparat special care te ajută să faci măsurătoarea. Cele mai importante detalii despre această mașină și opțiunile ei: după cum v-am spus, motorul este ce trebuie, nivelul de echipare este cel premium, care aduce o serie de opțiuni interesante și aș vrea să încep cu farurile High LED Performance, foarte tari pe timp de noapte, care oferă o vizibilitate fantastică celui care conduce mașina. Totodată, o opțiune iarăși interesantă este camera sau camerele 360, care una dintre ele se află în grila frontală, cealaltă se află sub oglinzi sau celelalte două se află sub oglinzi și, nu în ultimul rând, ultima, care coboară de undeva de aici atunci când dai în manșarier. Iarăși, stopurile, pentru că este un facelift, sunt deosebite, aș putea spune, cu această imitație a cristalelor, să spun așa. Nu găsesc o formă
mai frumoasă la acest moment al zilei, dar mie îmi plac și chiar o fac să arate foarte bine și din spate. Mai departe, o altă funcție interesantă care face parte din pachetul de opțiuni este deschiderea Easy Access, sau nu știu cum îi spune Mercedes, dar cu un simplu gest sub bara din spate poți să deschizi portbagajul, care așa arată, nu am curățat-o, efectiv așa a venit din Italia, din platformă de licitații. Și dacă tot suntem aici, haideți să vă arăt și tadam! Ce scrie? Harman Kardon. Așa este, mașina are sistem de sunet premium de la Harman Kardon și sunt sigur, dacă proprietarii ce au cumpărat-o sunt atrași de muzică de calitate, care se aude calitativ, vor avea parte de așa ceva în această mașină. Mergând mai departe, deja probabil că unii dintre voi ați văzut trapa panoramică care se deschide în acest fel, având această protecție la insecte și la vânt. Pare că levitează, dacă ar fi să ne uităm așa la ea, iar din interior cam așa se vede. Merg să o închid și să vă arăt cum se vede și cu ea închisă. Butonul specific este aici, ea deja începe să-și facă treaba, s-a închis, putem să îi închidem și, hai să vedem, și perdeluțele, chiar se închideau, acum se închid, mă scuzați, vă țin un pic mai mult și se face noapte pentru că pavilionul este de asemenea negru, specific pachetului AMG, care aduce aceste scaune drăguțe. Singura uzură este aici și pasionații de Mercedes știți că, din păcate, acest material nu este atât de calitativ încât să reziste foarte mult. Totodată, pachetul Sport aduce acest volan cu padele fabricate dintr-o imitație de aluminiu, foarte interesant și sportiv. Iar dacă ar fi să continuăm cu lista de opțiuni, ei bine, regăsim scaune reglabile electric, cât și memorii care ajută viitorii proprietari, dacă sunt mai mulți de șoferi, să-și continue drumurile la această mașină, cu această mașină, fără să-și regleze tot timpul scaunele. Continuăm cu pachetul Sport, pentru că am omis să vă spun faptul că are discuri ventilate pe față, specifice pachetului, iar etrielul de asemenea are o inscripție Mercedes-Benz. Să nu uiți că deții un Mercedes-Benz. Din licitații, pentru că n-am umblat la acest aspect, a venit cu anvelope de iarnă marca Dunlop, sunt pe 18 cu balon de 55, sunt suficient de bune. Cele de pe spate, în schimb, sunt ceva mai rulate. Cred că iarna asta își vor face treaba așa și așa, dar de la iarna ce va urma ar trebui să fie încălțată cu anvelope noi. Parte din pachetul de opțiuni iarăși face parte, m-am repetat, dar înțelegeți voi, funcția de keyless entry și bineînțeles că regăsim și butonul pentru keyless go. Nu folosim cheile mașinii nici pentru pornire, nici pentru descuiere, nici pentru încuiere. Iar dacă suntem la interior, aș vrea să vă arăt, bineînțeles, consola centrală cu scaunele încălzite, un buton care te ajută să-ți configurezi mașina, un buton pentru selectarea modurilor de condus, senzor de parcare, start-stop și asistență la coborâre. Iar un detaliu care mie îmi place foarte mult este planșa de bord, care are acest Alcantara, ce se regăsește atât pe scaune cât și pe fața de ușă. Totodată îmi plac luminile mașinii ambientale, iar pe lângă acest lucru regăsim și lumini ambientale care pot fi reglate ca și culoare și intensitate din meniul mașinii, lumini care se regăsesc și aici și în mai multe locuri ale mașinii. Acum aș vrea să vă arăt și care este situația pe locurile din spate. Mașina este reglată la șofer pentru mine, 1,77 înălțime, cam ăsta este locul ce rămâne disponibil. Scaunele din spate se văd că nu sunt foarte utilizate, nu există uzură aici. Consolă centrală care are și acest cap holder pentru cafea, suc
apă și așa mai departe. Iar vizibilitatea spre partea din fața mașinii cam aceasta este. Îmi place foarte mult plafonul panoramic, care la foarte puține mașini vine până în această zonă a mașinii, practic aproape de partea din spate a mașinii spre portbagaj, iar cea mai mare parte a panoramicului este aici. Cam asta este vizibilitatea din spate spre față într-un GLA din 2018. Haideți să vă arăt și motorul. Deschidem capota de aici. Vă spuneam la începutul clipului că vorbim de un motor de 2 litri benzină, 210 cai, cuplat la o cutie automată 7 rapoarte și tracțiune integrală 4MATIC specifică Mercedes-Benz. Motorul este destul de silențios, însă cu siguranță odată ce îi schimbi uleiul, poate o parte din sunet va dispărea. Face reprize foarte interesante de accelerație. Nu am, bineînțeles, abuzat de mașină, este mașina clientului adusă pe comandă și nu ne permitem să facem ceea ce facem poate cu mașinile personale. Nu am văzut scurgeri de ulei, m-am uitat cât s-a putut de bine și atât cât mă pricep la ceea ce înseamnă motor, scurgeri și lucruri pe care le poți vedea efectiv aici. Cu siguranță clientul se va ocupa de o revizie generală a motorului, a cutiei, a grupului pentru tracțiunea. Mașina are 97.524 de kilometri acum, iar consumul mediu, dacă vă interesează, pe o distanță mai mare este de 13,1% pe ultimii 979 de kilometri, unde viteza medie a fost de doar 21 de km pe oră, ceea ce ne spune că a fost folosită foarte mult în oraș aglomerat, iar ca idee, zona din care mașina asta provine din Italia este Milano și foarte probabil că acolo a fost folosită. Este un consum decent, aș putea spune, pentru un 2 litri benzină 210 cai, care are și tracțiune integrală și care a mers foarte mult în oraș. Cu siguranță poți scoate consumuri de 8, poate 9, la drum întins pe autostradă cu o viteză între 120 și 140 de km pe oră, dar mașina asta cu siguranță va bucura viitorii proprietari, pentru că te poate scoate din condiții dificile de drum, cu zăpadă, cu noroi datorită tracțiunii integrale. Bineînțeles că va fi o mașină foarte confortabil de condus datorită cutiei automate și funcțiile pe care le are, opțiunile pe care le are sunt suficiente, aș putea spune, cât să rămână o mașină destul de modernă pentru 2026, anul în care ne aflăm. Faptul că are sistem de sunet, iarăși Harman Kardon, este un mare plus. Faptul că discutăm despre un cuplu, iarăși memoriile pentru scaune și oglinzi vor fi binevenite, iar după cum ați putut vedea, uzura mașinii este minimă, pentru că fostul proprietar și unicul proprietar a avut grijă de ea. Acum, haideți să mergem la drum și să vedem cum se comportă această mașină. Din păcate, ce am filmat ca și experiență la volan s-a înregistrat cu probleme de sunet, așa că îi facem o nouă încercare. Din păcate, nu mai am atât de mult timp la dispoziție, pentru că trebuie să-i predau clientului mașina, dar încerc să vă arăt din acest loc în care am ajuns cu mașina, care este per total experiența, și să vă povestesc câteva lucruri importante despre mașină și despre modul în care putem să colaborăm. Ei bine, mașina funcționează foarte bine, așa cum ar trebui să funcționeze o mașină la 97.000 de kilometri, care a avut toate intrările în reprezentanța Mercedes, care a avut unic proprietar și care a întreținut-o. Vedeți cât de mic este gradul de uzură. Am ieșit aici aproape de București pe autostrada A2 spre Constanța pentru a vedea că nu sunt probleme nici la viteze de croazieră, viteze mari de 140 la oră, și pentru a vedea că mașina funcționează bine și în trepte și în condiții normale de utilizare, să spun așa. Nu sunt probleme, zgomotul din mașină la aceste viteze este
provenit de la vânt, de la oglinzi, se aude ceva, nu știu dacă voi puteți să auziți acest lucru pe cameră. Și de asemenea de la anvelope, pentru că sunt anvelope de iarnă și pot fi mai zgomotoase. Însă mașina funcționează bine, nu trage de volan, nu trepidează volanul, la frână de asemenea totul în regulă, așa că îi predau clientului cu toată încrederea mașina și sper să se bucure de ea cât mai mult timp de acum încolo. Cutia schimbă perfect, nu este niciun fel de problemă, nu există erori, nu există niciun detaliu care să ne îngrijoreze. Acum, vreau să vă povestesc pe scurt cum a luat legătura clientul cu mine și cum am început să căutăm această mașină, care într-un final a fost găsită de el. Ei bine, mașina este adusă de pe platforma Auto1, este o platformă dedicată dealerilor auto care au societate comercială cu cod CAEN specific, adică cu domeniul de activitate specific comerțului cu autoturisme. Însă el și-a făcut cont pe Auto1 la recomandarea mea, dacă nu mă înșel, sau avea, nici nu mai știu, astfel că a reușit singur să își caute această mașină. Bine, până să ajungem la ea am verificat mai multe mașini, dar aceasta a corespuns cu toate detaliile pe care el le căuta, și anume să fie cu motor pe benzină, să aibă cutie automată de preferat, să aibă motorul de 2 litri benzină, deși există și varianta de 1.6, și să fie facelift, ceea ce a reușit. Și mai departe a fost bonus că am găsit-o cu unic proprietar, că am găsit-o cu istoric full la reprezentanță, că am găsit-o cu elemente din fabrică ale caroseriei, cu vopseaua din fabrică, da? Deci fără revopsiri, fără reparații și chestii de genul ăsta. Doar parbrizul am văzut că a fost schimbat, dar foarte probabil din cauza pietrelor de pe autostradă. Am căutat-o, să zic, aproximativ 2 săptămâni, am licitat la ea, bineînțeles înainte să licităm am semnat un contract de vânzare-cumpărare, alături de care am creat și o anexă, pe baza căreia mi-a plătit înainte să licităm un avans de 1000 de euro, astfel încât să am garanția faptului că după ce licitez și câștig mașina, clientul va continua cu achiziția, deoarece plata mașinii se face de asemenea cu bănuții clientului. Comisionul pe care îl percep pentru a importa mașini fiind atât de mic încât nu merită să blochezi sau să investești sume atât de mari, cum a fost cazul acestei mașini, sau poate și mai mari, sau orice alte sume, în sfârșit nici nu contează, pentru că nu rentează efectiv. Comisionul abia dacă acoperă timpul meu investit pentru a licita, pentru a aștepta mașina, pentru a merge la numere provizorii, pentru a merge la RAR și tot timpul necesar, încă o dată, pe care trebuie să-l investești ca să poți să-i predai omului mașina așa cum este, cu carte de România, cu factură, cu fiscal, cu absolut totul. Bun, vă recomand, dacă și dumneavoastră căutați mașini care nu sunt 2020 plus, 2018 plus, să vă creați un cont pe Auto1, deși se vor supăra cei de la Auto1 pe mine dacă vor vedea acest material video și dacă vor vedea ce vă sfătuiesc, să vă creați un cont cu un cod fiscal pe care îl puteți pune la întâmplare, iar atunci când vă vor contacta să oferiți documentele suport pentru activarea contului, astfel încât să vedeți și prețurile, dumneavoastră să trageți de timp între ghilimele până când oricum vă vor închide contul. Astfel, dumneavoastră veți avea acces să vedeți mașinile, să vedeți detalii mașinilor, dar nu și prețurile. Iar pentru prețuri și pentru licitare în sine, bineînțeles că puteți să apelați la o firmă ca și cea pe care o am eu, la o persoană ca și ceea ce fac eu, astfel încât să vă liciteze mașina și să vă verifice, pentru că ce am făcut de asemenea, am ajutat clientul cu verificarea mașinii în reprezentanța Mercedes România, cu un raport Car Vertical sau Cebia, nu mai știu care din ele, deși știam că mașina nu are elemente revopsite. Mai departe, mașina a venit foarte rapid, deși din Italia și din Olanda mașinile vin mai greu, pentru că procesul de radiere durează între 10 și 15 zile lucrătoare, însă mare noroc a avut clientul care a cumpărat această mașină, pentru că procesul de radiere la aceasta s-a efectuat în 4 sau 5 zile lucrătoare. Foarte, foarte puțin. Iar livrarea per total a fost efectuată în maxim 3 săptămâni de la momentul în care am și plătit-o.
Am uitat să vă spun că după ce am câștigat mașina la licitație, bineînțeles clientul avea un buget stabilit pe care l-a și depășit foarte puțin, doar să o câștige. M-am întors către el, am făcut o altă factură, am creat o altă factură care să completeze valoarea bănuților pe care deja mi trimisese ca și avans până la valoarea totală necesară pentru plata mașinii și mai departe taxele pentru RAR, pentru comisionul meu și așa mai departe. Deci cam asta este în mare modul de lucru. Știu, sunt persoane care nici nu concep să nu vadă mașina live înainte să o plătească. Sunt persoane care nici nu concep să plătească în avans un bun fără să-l vadă în fața ochilor, dar uite că aceste exemple sunt exemple care ne arată că există și acest canal, foarte bun de altfel pentru cei care vor altceva, da? Este piața atât de mare, sunt atât de multe mașini rulate, atât de multe firme, mai serioase sau mai puțin serioase, încât vă puteți alege canalul de achiziție, modul în care vă cumpărați mașina, persoana în care veți avea încrederea că mașina pe care o comandați este ceea ce dumneavoastră căutați. Nu aș vrea să lungesc și mai mult materialul video. Vă mulțumesc foarte mult că ați stat cu mine până la acest moment. Sper că v-a plăcut acest material video. Vă recomand să intrați și pe celelalte canale sociale, rețele sociale, cum ar fi TikTok, Facebook. În Instagram este iarăși un canal pe care vreau să creez un cont și pe care să încep să postez, astfel încât dumneavoastră să fiți la curent, dacă vă interesează încă o dată, cu ceea ce eu postez ca și mașini pe care le promovez în vederea achiziției sau ce postez în legătură cu mașinile pe care le aduc pe comandă, așa cum s-a întâmplat și cu aceasta. Până la următorul video, până la următoarea mașină, eu vă mulțumesc foarte mult încă o dată pentru vizionare. Vă doresc achiziții înțelepte, calibrarea bugetului cât se poate de bine în funcție de mașina pe care vă doriți și sunt aici disponibil pentru dumneavoastră dacă considerați că vă pot ajuta. Mulțumesc și numai bine!